1881. O primăvară zburdalnică, care își arunca din poala bogată noian de flori. Oamenii își călesc sufletul în cerul înmiresmat. Copiii se iau la întrecere în frumusețe cu florii. Viața de ani de zile se repetă aceeași. Oamenii muncesc, iubesc și petrec, după cum e în legea nescrisă a vieții. Ploua și nimeni nu credea că de asta dată ploaia va fi dușmănoasă. Florile prindeau picăturile cu petalele lor catipelate, ținându-le o clipă prizioniere, după care le dădeau drumul în joacă spre pământ. Necazurile n-am ce face, așa soară pe la ora ori s-a întâmplat aceste necazuri, dar trebuie remediate. Asta e o problemă care, într-adevăr, nu ne gândeam să dea peste noi. Și aseară pe la ora 8 a venit o buială din sus, din cos, ne-am trezit cu casa că tremura pământ. Parcă trecărind la spaimă, pământul început să se floare. Oamenii ieșiră din case și în ochii lor se citea o întrebare mută. Ce-i? Geamurile zornăiră și încheieturile caselor gemură. Undeva se auzea un furiș. Priviră. Bucăți mari de pământ alunecau ca pe derbeluși la vale, ducând cu ele semănături și copaci. Nimeni nu mai știe precis cât a durat. Însă acest pământ care, într-adevăr, aceste lucruri lăsând și acest pământ moștenit de la părinți, nu va rămâne nelucrat și nemuncit. Și acești copaci care îi vedeți dumneavoastră nu vor rămâne culcați la pământ, că sunt unii tineri, bineînțeles, unii trecuți la maturitate vor fi schimbați și acest pământ din nou va reveni și va da roade. Acest pământ din nou va fi supus agriculturii și ne vom hărăni cu el. Că trebuie muncit. Și noi deja trebuie să ne construim alte locuințe. Însă acest pământ vom căuta din nou, dacă aveți posibilitate să veniți în primăvară, să vedeți și dumneavoastră cu micul mare, vom căuta să asupăm aceste crăpături de 4-5 metri în jos de la această agricultură, să redăm agriculturii, că putem să ne hrănim din acest pământ, lăsat de la moși, strămoși noștri, și chiar dacă vom fi în altă parte, toți vom veni să vedem unde am locuit și unde am trăit și ceea ce am putut noi să facem în această perioadă. Însă dacă aveți ocazie ca în primăvară să mai dați la noi, chiar vă rugăm să vedeți unde am locuit și unde ne vom duce de aici încolo. Pentru că noi, sigur că cu toții și cu micul mare, trebuie să muncim ca să ne hărănim din acest pământ.
Fiecare a încercat să salveze ce se putea salva. N-au avut timp de jale și-au strâns lacrimile în căușul inimii pentru alte zile când vor avea timp de plâns. În fața năpastei, sufletele s-au îndârjit, casele și-au dezbrăcat pereții, muntele și-a scuturat plictisit haina de pământ, rupând-o în bucăți. Oamenii s-au aciuit la vale unde și-au încropit adăpost. Copiii s-au dus din nou la școală și totul a intrat în normal. Nimeni n-a vrut să plângă sau n-au avut timp să plângă. Sigur că ne bucură faptul că, într-adevăr, v-ați adus aminte ca în primăvara anului 1982 să veniți din nou să ne vedeți aceste meleaguri pe care au fost dărâmate. Chiar la mine aici, acolo, la locuința mea, când, într-adevăr, ați găsit demolândă, distrugândă, ați găsit tot materialul împrăștiat pe acest teren care îl vedeți noastră aici. Malul era de 3 metri în fața casei mele, sigur cu al meu și al frățioarele meu. Însă, uitați dumneavoastră, în această primăvară, exact cum noi, atunci când am vorbit cu dumneavoastră, ne-am angajat și vom căuta să nu părăsim, indiferent că vom părăsi, să ne căutăm alt loc unde ne vom duce, dar nu am părăsit acest teren și am trecut cu mic, cu mare, uitați cum îl vedeți, l-am arat, am însământat porumb, am însământat speclă furageră, am însământat ierburi din astea periene, lucerne, pentru și tot ceea ce am putut noi ca să întăririle. Așa cum știți, au mai rămas de 2 sau 3 nici ale noastre, pentru că stau singuri aici, izolați, însă, totuși, am căutat și vecinii mei la fel, caută ca să, din nou, să muncim, să scoatem aceste terenuri la lumină. Cinstit să vă spun, n-am plecat din comuna Gura Caliță, pentru că am găsit, am un fecior la vale și am găsit lângă el o bucățică de teren, care, într-adevăr, cu sprijinul pe care l-am primit de la stat, am cărat acest material, mi-am construit o casă. Ne-am consolidat, ne-am dat pe lângă copii, ne-am aranjat la vale și acum arătăm cu totul altfel. Am semănat din nou pe ele și ne-am plantat pomi, ne-am pus tot ce ne trebuie, ceapă, tot ce ne-a trebuit. Trăind, crescând viața de mic copil, atât eu cât și părinții mei, totuși să știți că mă leagă și acest munte nu trebuie descoperit să rămâi gol, ci cu munca noastră și încet știu eu, pentru că asta e un fenomen din 100 de ani. S-ar putea ca să-și revine din nou copiii noștri, dom'le, aici a trăit bunicul, tata. Zic și acum că este acasă acolo, mă leagă totuși locurile natale de locul unde am stat, dom'le, acolo am deschis ochii pe pământ, știți, acolo m-am născut, acolo am deschis ochii pe pământ. Și pentru asta nu mi-a nimeni dreptul să zic că nu sunt acasă. Știți, sunt și aici acasă la mine, dar deocamdată tot mi se pare că sunt mai prăzătoare față de acolo, cum am fost eu acolo. Nu duc lipsă de nimic, dar totuși zic că acolo este acasă. De atunci a trecut un an. Din nou e primăvară. Din nou florile au acoperit copacii așa cum au rămas, drepți sau culcați în fața năpastei de anul trecut. Și iată că oamenii s-au întors cu toții în același loc, de unde muntele i-a izgonit doar o clipă. Ei da, nu s-au culcat în fața naturii,
s-au închinat doar și acum s-au ridicat la fel de drepți, la fel de îndârjiți și curajoși, luând totul de la cap. Au ridicat copacii sau au plantat alții, au astupat rănile pământului cât au putut și au băgat sub brazdă cu aceeași încredere de veacuri sămânța. Dragostea de viață, respectul pentru pământ, iată secretul de a învinge a acestor oameni. Din nou aici se aud cântece, râsete și voci încrezătoare de copii. Muntele e al nostru și noi suntem ai lui, Parat spune privirile celor de aici. Și muntele parcă a înțeles dragostea oamenilor. Din nou își încălzește fața roditoare la soare.